Binecuvântat să fie Domnul! Ne bucurăm să fim în această dimineață cu dumneavoastră. Din anumite motive obiective, aveam de ales să venim ieri sau astăzi. Și am hotărât împreună cu soția să fim în această dimineață cu dumneavoastră, să ne bucurăm în Domnul. Slăvit să fie Domnul! Băteau din aripi noria în serare spre asfințitul încă sângeriu, chemând parcă natura la culcare când, peste Galileea, dinspre mare, veneau tăceri de plumb și de pustiu. Pe țărm era Iisus cu ucenicii dăduse apă vie la popor. Și cum amurgul îmbrăca finicii și aprindea în taină licuricii, el i-a trimis la locurile lor. Haideți să trecem dincolo de mare, le-a spus Iisus la ucenici trudit. Și barca a pornit ascultătoare, înopintit de vâsle și încordare, dar Domnul ostenit a adormit. Părea o seară caldă, liniștită, când deodată ca la un semnal din nevăzute guri dezlănțuită, furtuna s-a pornit cumplită și un munte părea fiecare val. În nemaipomenită încleștare, corabia părea un punct infim, purtată de valuri între cer și mare, iar oamenii strigau cu disperare, nu-ți pasă, Doamne, că pierim! Marea își deschidea parcă mormântul, Iisus s-a ridicat lângă cârmaci și peste larmă, înălțând cuvântul, el a mustrat cu strășnicie vântul și mări învolburate i-a spus taci. O liniște cade început de lume, a cuprins pe loc și vânt și val și răpăit și fierbere și spume, furtuna fără țel și fără nume a dispărut cu întregul arsenal. Poate că azi vâslești cu întreg avântul, dar când furtuna în val se va porni, să-ți amintești că-și cel ce e cuvântul a plăsmuit și valul greu și vântul, dar la cuvântul lui se vor opri. El e în barcă, cheamă-l, nu doarme ce așteaptă de la tine rugăciuni, tu strigă-l doar și ale furtunii arme la glasul lui divin au să se sfarme, căci el și azi și în veci face minuni. Amin. Dacă se știe cântarea, nu e furtună prea mare, nici încercare prea grea. Nu e problemă din care Iisus nu te poate scăpa. Haideți să cântăm împreună. Nu e furtună prea mare, nici încercare prea grea. Nu e problemă din care Iisus nu te poate scăpa. Acel ce-a creat și natura, și marea și vântul cumplit, e Domnul Iisus, e Mesia, cu tine la drum a pornit. Încrede-te, frate, în cel care poate pe valuri să poarte corabia ta. El umblă pe mare când vântul e tare, ți-aduce salvare în clipa cea grea. Așa ca și Petru pe ape, când vrei să pornești spre Iisus, privești prin credință în noapte, deodată de valuri ești dus. Dar Domnul e chiar lângă tine, el mâna ți-a întins, te-a salvat. Ce bine-i să ai lângă tine așa salvator minunat. Încrede-te, frate, în cel care poate pe valuri să poarte corabia ta. El umblă pe mare când vântul e tare, ți-aduce salvare în clipa cea grea. Când vezi că se tulbură marea și norii deasupra ta vin, să nu-ți pierzi tu, frate, răbdarea, curând
cât ar fi valul de mare, tu strigă și nu te lăsa. Iisuse, Iisuse, întinde-ți tu mâna și scapă-mă, Doamne, din valul cumplit de tine. Ascultă și marea și vântul, la glasul tău, Doamne, furtun s-a oprit. Încrede-te, frate, în cel care poate pe maluri să poarte corabia ta. El umblă pe mare când vântul e tare, ți-aduce salvare în clipa cea grea.